Noi oamenii suntem ființe perfectibile și ar trebui să tindem către acest aspect. De multe ori se întâmplă poate să ne plângem, să spunem că ziua e prea grea, luna e prea grea, anul acesta nu se mai termină niciodată sau că n-avem noroc în viață și noi la Matinal ne propunem să aflăm povești inspiraționale pentru toți cei care ne urmăresc, pentru a vă da un boost de energie și a vă arăta viața și din altă perspectivă. Și aș vrea să cunoașteți povestea lui Ciprian Anton. El este vicepreședintele Comitetului Paralimpic Român și multiplu campion la tenis de câmp. Pe această cale îi spun lui Ciprian, bună dimineața, bine ai venit la Matinal și la mulți ani! Bună dimineața, la mulți ani și mulțumesc pentru invitație! Și noi îți mulțumim că te-ai alăturat Matinalului și că ne ajuți în această dimineață să vedem viața și altfel, prin perspectiva ambiției tale. Și aș vrea să-mi povestești puțin despre sporturile pe care le-ai practicat de-a lungul timpului, pentru că până să ajungi la tenis de câmp am înțeles că au fost mai multe popasuri. Da, de fapt în anul 2003 am suferit un accident de muncă prin cădere de la înălțime. Practic s-a spart un acoperiș pe care lucram și timp de 2 ani de zile am încercat să mă recuperez cât am putut de mult. Întâmplarea face că am cunoscut niște oameni minunați în cadrul Fundației Motivation din București, acolo unde am învățat cumva și am redevenit independent. În cadrul programelor desfășurate la Fundația Motivation am încercat și acest tip de reintegrare în societate prin sport, ceea ce a fost minunat. Prilej cu care am avut ocazia să practic tenis de masă, atletism, mai multe probe la atletism, basket în scaun rulant, în not și ulterior, da, m-am îndrăgostit de tenis și am continuat să joc tenis din 2008 până în prezent. Cum a fost parcursul tău până la această ipostază de vicepreședinte al Comitetului Paralimpic Român? Socializând și întâlnindu-mă atât de des cu alte persoane utilizatoare de scaun rulant sau cu diferite tipuri de dizabilitate, mi-am dat seama că îmi place să mă aflu în preajma lor. Întotdeauna mi-am dorit să mă fac cât se poate de util și să ajut. Am reușit în timp să îi cunosc pe cei care administrau toate activitățile sportive, pe cei care fac parte din Comitetul Paralimpic Român. Cred că am mai bine de 14 ani deja de când colaborăm și de când discutăm despre proiecte. De fapt, avem proiecte și activități comune. Încet, încet mi-a plăcut să mă implic în absolut toate activitățile pe care ei le desfășurau și atunci am devenit membru al biroului federal, ulterior să fiu ales ca fiind vicepreședinte în cadrul Comitetului Paralimpic Român. Ceea ce pentru mine este o onoare, efectiv, și îmi doresc să performez și să fiu alături de sportivii noștri cât se poate de mult. Undeva în fundal, în spatele tău, observ câteva rafturi pline de cupe. Care este titlul care te face pe tine să te simți cel mai mândru? Pentru care ai muncit cel mai mult? Cele mai importante titluri obținute au fost cele de la campionatele naționale de tenis. Am avut o perioadă în care, împreună cu conducerea Centrului Național de Tenis din București, am organizat în fiecare an campionatul național de tenis și sunt multiplu campion, cred că am câștigat de 4 sau de 5 ori acest campionat național și da, indiferent de rezultatele pe care le-am obținut în turnee internaționale sau în campionatele mondiale, acolo unde reprezentam România în cadrul cupelor Davis, de departe cred că cele mai frumoase cupe și cele mai frumoase rezultate au fost cele obținute aici în țară. Și dacă îmi dați voie, am să vă și explic puțin de ce. Prin organizarea acestor campionate naționale, noi am încercat să promovăm sportul adaptat, atât în rândul persoanelor cu diferite tipuri de dizabilitate, cât și în rândul prietenilor noștri valizi. Încet, încet am devenit un exemplu pentru foarte mulți utilizatori de scaun rulant, care ulterior au început și ei să practice mai multe sporturi adaptate. Și, practic, asta a fost misiunea mea dintotdeauna legat de tenisul de câmp. Cum se desfășoară antrenamentele tale? De câte ori pe săptămână mergi să te antrenezi și cine ți este alături? Din păcate,
cred că mai bine de un an de zile nu am făcut antrenamente și chiar din cauza acestei perioade pandemice, însă de curând am început să mă antrenez din nou. Mă antrenez în sala sporturilor din Sfântul Gheorghe, județul Covasna, aici unde am toată susținerea comunității și mai ales celor care administrează sala sporturilor și a primăriei. Mă antrenez de 3 ori pe săptămână și alături-mi este un băiat care nu este antrenor, dar joacă tenis foarte bine. Și cred că ne antrenăm împreună de mai bine de 10 ani. Mi-a devenit un prieten foarte bun deja. Eu în 2015 am terminat școala de antrenori și astfel reușim să facem anumite teme personalizate și care cred că mi ies și bine. Din perspectivă motivațională și poate și a puterii psihice, cum te-a ajutat sportul până acum, până în acest moment? Sportul, atât pentru noi cei cu handicap, cât și pentru persoanele valide, cred că este cea mai frumoasă și cea mai sănătoasă formă de socializare. De a ieși afară, cu toții știm că sportul este sănătate. Sportul ne menține într-o condiție fizică bună, dacă nu foarte bună, și psihică la fel. Mai ales în perioada asta, sportul cred că ne mai deconectează puțin de la munca asta remote pe care o facem noi de acasă sau de la toate aceste restricții care ne îngrădesc oarecum cam toate activitățile pe care noi eram obișnuiți să le desfășurăm până acum. În concluzie, cred că sportul este cel mai minunat lucru pe care poți să-l faci să te deconectezi și mai ales atunci când poți să faci asta în folosul sănătății tale. Pentru că ne întâlnim la început de an, te-aș întreba de asemenea care sunt planurile tale pentru 2022. Ți-ai propus așa o listă de obiective? Am să dau puțin timpul înapoi și am să vă spun că sunt extrem de încântat și de onorat pentru că am reprezentat România la Jocurile Paralimpice din Tokyo. Am fost alături de 7 sportivi, iar eu i-am ajutat în calitate de șef de delegație. Ne-am întors și cu medalii, mulțumită domnului ministru Eduard Nova, care a luat argint la ciclism și Alex Bologa la judo nevăzători a obținut bronz. Am trăit niște emoții extraordinar de frumoase. Evenimentul a fost unul grandios. Pentru prima oară am reușit să particip la un astfel de eveniment. Iar pentru anul 2022, cred că avem mai puțin de o lună, timp în care ne pregătim să plecăm la Jocurile Paralimpice de iarnă din Beijing, acolo unde deja avem calificați 2 sportivi. Laura Văleanu la schi alpin și Mihăiță Papară la snowboard. Ei în perioada asta sunt la un turneu de pregătire în Belgia și din câte îmi povestesc ei și la cât de bine le cunosc activitatea, eu cred că avem șansă la medalie. Deci pentru 2022, ca să nu fac un plan pe termen lung, aș zice că în luna martie o să ne întoarcem din Beijing cu medalii la sporturile paralimpice de iarnă. Am avut și noi ocazia în decembrie să stăm de vorbă cu Mihăiță Papară și chiar ne-a arătat centrul în care se antrenează. Am rămas profund impresionată de condițiile de antrenament de acolo. Te-aș întreba din această perspectivă unde am mai avea noi statul, națiunea română de lucrat? Unde ai simți că e nevoie de sprijin? Din punct de vedere sportiv sau la modul general în ceea ce privește, nu știu, viața unei persoane cu handicap? M-aș gândi să abordăm ambele perspective, dacă tot le-ai propus atât de frumos. Hai să începem cu latura sportivă, dacă tot am povestit despre Mihăiță Mulțumesc. Papară. Cred că trebuie să investim mai mult în infrastructură. Probabil toți știm că nu avem bazine olimpice, nu avem stadioane pe care să putem organiza o competiție majoră. Legat de sporturile de iarnă, în afară de poiană și de alte pârtii pe care le avem, cred că nu sunt amenajate ca să reușim cumva să organizăm o competiție majoră. Cunosc o asociație și niște prieteni care tocmai au adus niște scaune speciale pentru schi, adaptat și a început deja să predea niște cursuri în poiană, ceea ce este extraordinar. În concluzie, aș spune că ce ar trebui să schimbăm noi ca societate ar trebui să fim puțin mai
educați și am să vă și explic de ce. Ar trebui să începem în primul rând cu accesibilizarea bordurilor, accesibilizarea spațiilor publice. Ar trebui să nu ni se mai ocupe locurile de parcare abuziv, cele de care beneficiem și noi. Sunt foarte multe lucruri care trebuie schimbate. Din punct de vedere sportiv, eu zic că avem atleți extraordinari, atât în zona de sportiv valiz, cât și sportiv cu dizabilitate. Ar trebui să se investească mai mult în infrastructură, iar noi ca și Comitet Paralimpic ne dorim atât de mult să avem un centru de excelență unde să ne putem antrena, să practicăm tir cu arcul în acel centru, să facem judo, să jucăm fotbal pentru nevăzători, tenis de masă, înot efectiv, sau să avem și o zonă de refacere. Și asta implică o investiție destul de mare, dar este și prioritară oarecum pentru noi ca națiune, pentru că muncim la fel de mult ca și sportivii valizi și aducem și rezultate bune. Și atunci este puțin mai mult de muncă în zona asta a accesibilizării și a acceptării persoanelor cu handicap un pic mai ușor în societate, pentru că majoritatea dintre noi practicăm mai multe sporturi și pe lângă asta mai avem și 2-3 joburi. Ciprian, îți doresc anul 2022 să îți aducă vești bune legate de acest proiect pe care l-așteptați și îmi doresc să ne reauzim, de ce nu în martie, să ne povestești despre medaliile pe care le aduceți acasă din Beijing. Sigur că da. Mulțumesc frumos! Și noi, iar mai departe vă propun să urăm în cor un călduros la mulți ani, pentru că astăzi este ziua frumoasei noastre colege Frății. Este ziua ei de naștere, cu frății am mai sărbătorit de-a lungul timpului, și de Sfântul Andrei, și nu putem să omitem chiar ziua ei de naștere, așa că vrem să vă aducem în prim plan în această dimineață. Îi urăm cu toții la mulți ani, să fii sănătoasă, fericită și să ai parte de tot ce ai tu nevoie, să fii la fel de zâmbitoare ca și până acum și să ne aduci în continuare toate veștile despre vedetele de la noi și nu numai. Și chiar acum ne reîntâlnim cu frății și aflați câte ceva despre un trend de pe TikTok. Rămânem tot într-o notă veselă și vă spun așa. Rupe topul că ai zăpăcit TikTok-ul Ana Maria Prodan. E acolo în forță pe TikTok și dă un nou trend. Fiți atenți! Noi când cu TikTok-ul? Nu, noi nu cu TikTok. De săptămâna viitoare eu propun. Haideți să facem și noi. Facem, nu, eu am rămas mutu, deci nu. Vreau și eu. Păi, deci. De ce? Te strică Leana Tokyo. Ajungul. De ce mama are proces verbal după fiecare decepție în amor a unei femei care a trecut de 20 de ani? Femeia aceea își dorește să se întoarcă la 20 de ani, mai ales dacă după ce bărbatul... Nu mă ascultați? Să dansăm și noi. Hai mă să dansăm și lasă-mă noi. Lasă-mă cu dansă. Nu, regia ne-a ajutat și pe noi cu piesa. Ce n-ai ca să facă? Lăutarii! Hai, vrei și noi! Mulțumim! Botez cu metrid, divorț. Și jelim la mormântări. Le avem pe toate. Stai jos! Deci, stai jos! Stop jos!
Am învățat și pe asta, bătrână, ușor, ușor. A fost bună, Leana. Normal, totdeauna. Deci, acum că v-ați făcut haterul, ascultați la babă. Da, mă, de da. Ce? De nu ce? De ce? O mănâncă nasul, ia bătaie. De ce, mă, de ce? Adică mie îmi place Ana Maria Prodan. Dar pe cuvințelul meu de om, aceasta antamare nu-i se potrivește. Zic ba, eu, da, babă. Îi se potrivește. Du-te, mă, de ce, nu, mă, nu, nu. Mie îmi place Ana Maria Prodan așa, pentru că știu... Uite mă, nu e, nu e, uite, își caută, nu e, nu e, Ana Maria Prodan este o doamnă, dă cu pumnul în masă când, taci, dă cu pumnul în masă când, asta cu cele mai mari contracte, nu, pe TikTok. Băi, mie mi se pare că Ana tocmai de-aia e iubită, că este cameleonică. Nu, aici nu-mi inspiră mie, nu e ea aici. Uite-te cum, uite-te la mișcare, hai fi sincer cu tine. Păi, da, dar poate, ai vezi, zis, da. Poate ea ritmică. Nu, tocmai, nu, dacă e fă pe TikTok ceva, ce, nu mă, nu, nu, mie îmi place Ana Maria Prodan de mor, dar nu așa, instalație, pentru că eu vreau să fie cinstită ea cu ea, să nu se piardă cumva, să nu se piardă, dar foc și de amor. Aici doar talent și haz îmi place mie. Vai ce am obosit, auzi? Cu spălă stângă sus, dreapta la mijloc, dai ușor din șor, așa când stai pe loc. Nu faci niciun pas până la ustobele, doar talent și gaz, astea sunt mișcările. Întârși puțin, mâna stângă sus, dreapta la mijloc, haide mă, faci niciun pas până la ustobele, doar talent și gaz. Auzi, dar fii atentă când zice să stăm cu spatele la ei, nu stăm, că eu din spate nu mă văd bine. Trebuie să ascult, ascultă ce spune până de frâng. Ia. Nu, lasă pe Leana. Hai, te rog. Deci, DJ, de la început. DJ, fii atent, muzica și... Bravo, Leana! Leana, ești bine pe manele. Da, doamne. Ești bine pe manele. Și pe operă dansezi. Până vinerea viitoare să-ți dăm încă o piesă la repetiție. Taci, mă, că și pe operă dansezi la fel. Ce n-ați înțeles? Pe operă, dar trebuie să recunoști așa, că noul an a intrat cu ceva învățat de frăție. Ce dracu, să țin mâna așa, să fac așa? Da! Hai, să ferească Dumnezeu ăștia, nu știu unde o vor să mă duc ăștia pe mine. Eu vreau să mă duc la Hollywood și mă duc la... Dacă le bagi la Hollywood când chema lumea și face hop! Bollywood, hello! Să ne tragem! Nu, că am obosit pe cuvântul din eu. Regia, n-am auzit aplauze, suntem bine? Stai, liniște! Uhu! La iubim! Bun, hai să mă, să trecem la treabă. Hai la lucruri serioase, gata. Mergem? Unde? La treabă. Asta dau de tocat că-ți place. Asta îți place pe tocat, ție pe dansa, nu-ți place. Nu-mi place. Ia. Ai. Acum se leagă lucrurile, pentru că dacă vă amintiți, în prima parte a emisiunii, atunci când ne-am întâlnit cu Ileana Voi, cu Ghinea, ne-a spus că i-a ascultat ceva în mașină, ceva care i-a ridicat așa tonusul în această dimineață. Și acum cred că știu de unde s-a molipsit, cam când s-a întâmplat acest lucru. Deci lucrurile au un sens, dar ce n-aș putea să înțeleg eu este legătura dintre un joc care anunță că dispare și decizia unor copii de a spune... că în acest context se pot sinucide. Aș vrea să lămurim acest aspect, pentru că e un lucru destul de grav care se întâmplă în această perioadă. Un celebru joc pe telefon a anunțat că se va închide, iar copiii pasionați de acest joc au anunțat la rândul lor că vor lua și ei de asemenea măsuri. Sper că nu sunt la fel de serioși pe cât pare și vreau să aflu mai multe informații despre cauzele acestor declarații de la partenera noastră de nădejde, Lorena Diaconescu, psiholog. Bună dimineața, Lorena! Bună dimineața! Pare un anunț destul de grav.
Și aș vrea să înțelegem mai multe. Noi am tot bătut moneda de-a lungul timpului aici la Matinal alături de tine despre importanța petrecerii timpului de calitate între părinte și copil, importanța dozării timpului petrecut pe telefon, tabletă și așa mai departe. Să fie aceasta una dintre cauzele care au dus la această declarație a copiilor? Este doar o mică parte a problemei, dar jocurile pe calculator reprezintă o provocare pentru adulți în ziua de astăzi, atât pentru profesori cât și pentru părinți, și cred că este foarte necesară instruirea adulților cu privire la toate aceste jocuri pe care copiii le joacă. Chiar dacă uneori ni se pare că nu ne pricepem sau că nu suntem interesați de sfera aceasta a jocurilor, avem totuși obligația ca adulți să ne informăm, pentru că noi va trebui să fim cumva ghizi în lumea virtuală pentru copiii noștri și până la urmă trebuie să știm exact ce se întâmplă acolo, care sunt acele lucruri care îi atrag pe copii și de asemenea trebuie să ne informăm cu privire la implicațiile pe care această activitate pe internet ar putea să o producă asupra copiilor. Și aici mă refer la sănătatea fizică și mentală. De ce spun că trebuie să ne informăm cu privire la ce fac copiii? Pentru că, așa cum am spus mereu, educația copilului începe cu educația adultului și este necesar să cunoaștem exact care sunt regulile jocurilor pe care copiii le joacă, care este contextul creat, care este tipul de activitate desfășurat, limita de vârstă pe care anumite aplicații o impun, da? Și evident ce ar putea să producă excesul unei asemenea activități. Să nu uităm că a desfășura activitate pe internet în mod excesiv poate să influențeze dezvoltarea psihoemoțională a copilului și acesta este un lucru extrem de important. Trebuie să știm că intrând în joc, copilul se cam desprinde de realitate, se lasă cumva, să zic așa, sedus de plăcerea jocului, de provocările jocului și nu întotdeauna poate să le facă față cu brio. Deci, din punct de vedere emoțional, trebuie să știm că acele limite de vârstă impuse de unele aplicații nu sunt întâmplătoare, ci ele se referă tocmai la capacitatea copilului de a gestiona anumite situații complicate. Cum putem în acest context să detensionăm puțin atmosfera? Pentru că, de exemplu, această veste a ajuns în redacție printr-un copil care la rândul lui a considerat că nu este normală această reacție. Robert, băiatul Laurei, producătoarea noastră, ne-a furnizat această știre și cumva și-a și exprimat părerea că nu este ok, că era un joc educativ, oarecum nu implica violență, ceea ce cumva strânește controversă, iată, și în rândul tinerilor care nu prea înțeleg de ce să anunți o astfel de decizie pentru că s-a închis un joc. Da, este vorba și de toleranța la frustrarea copilului, adică el trebuie să accepte că uneori nu poate avea acces într-un joc, dar pe de altă parte ar mai fi ceva. Sunt acele reguli pe care trebuie să le respectăm în mediul virtual, așa cum o facem și în viața reală. De asta spuneam de datoria adulților de a fi ghizi în lumea virtuală pentru copii. Atunci când îi dăm copilului un telefon sau un calculator și îl lăsăm să intre pe internet și să facă anumite activități, trebuie să ne asigurăm că el și-a însușit un set de reguli, că știe exact cât trebuie să vorbească, cu cine și ce conținuturi poate să publice pe internet, astfel încât să nu încalce niște norme. În momentul în care un administrator închide contul cuiva, probabil că s-au încălcat niște norme. Dar dacă nu au fost înțelese concret de copil, atunci sigur că apare acest sentiment de revoltă și de nemulțumire. De asta am spus că este important să cunoaștem noi adulții foarte bine ce anume se întâmplă acolo, ca să putem să pregătim copilul și pentru astfel de situații. Iar în ce privește această lipsă de toleranță la frustrare, să încercăm să-i lăsăm pe copii să facă lucruri așa cum își doresc, numai că trebuie să știm că undeva trebuie să existe o limită. Și aici pot să dau un exemplu clar care se întâmplă de obicei atunci când copiii sunt foarte prinși de jocul pe calculator și sunt chemați la masă, da, de părinți sau de bunici. Și ei spun, da, vin în 5 minute, vin imediat. Și de obicei se face jumătate de oră, o oră, până când părinții sau bunicii își pierd răbdarea și aduc farfuria cu mâncare în fața calculatorului, da? Să mănânce copilul la calculator. Lucru total greșit din multe puncte de vedere. Dar aici ce înțelege de fapt copilul? Că el nu trebuie să renunțe la plăcerea lui, da? Și că toate lucrurile se pot întâmpla pur și simplu după bunul lui plac. Deci cum cultivăm noi această toleranță la frustrare?
pur și simplu prin atitudinea pe care o avem zilnic și prin gesturile aparent minore și neimportante, dar care de fapt modelează comportamentul copilului. Iar pentru că tu spuneai la începutul discuției noastre despre timpul de calitate pe care trebuie să-l petrecem cu copiii, sigur că da, este important să stăm de vorbă, să vedem ce anume le place copiilor la un anumit joc, cum se simt atunci când îl joacă și de asemenea să-i explicăm cât este de important să respecte niște norme și niște reguli. Și bineînțeles, o limită de timp, pentru că nu putem să jucăm la nesfârșit un joc, oricât de mult ne place, trebuie să fim conștienți că la un moment dat se trece în zona de stres psihic și se depășește acea plăcere pe care o încercăm la începutul activității. Dacă vorbim despre o perioadă în care ar trebui să acordăm mai multă atenție copilului, uite, în legătură cu acest subiect, cam cât de mult timp ar trebui să ne menținem atenția trează în privința acestui subiect? Știm că, din această perspectivă, copiii sunt destul de adaptabili și uită repede, poate că astăzi s-a închis jocul, astăzi s-a manifestat frustrarea, dar poate că în 2-3 zile uită chiar de existența jocului. Putem să ne bazăm pe acest aspect? Trebuie să ne facem un obicei în asta de vorbă cu copiii și despre lucrurile plăcute și despre lucrurile neplăcute. Cred că este vorba de o permanență, dar dacă tot vorbim de acest subiect destul de sensibil și care oricum a atras atenția autorităților, este extrem de important să se facă o campanie de informare și de pregătire a părinților ca să știe cum anume trebuie să observe acest fenomen și cum ar trebui să abordeze problema, așa încât informația să ajungă la copil și să o și respecte în același timp. Lorena, îți mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația noastră din această dimineață și că am adus lămuriri pe marginea acestui subiect. Te aștept cu mare drag în platou să ne revedem și să le povestim celor de acasă lucruri interesante ca de fiecare dată. Cu mare drag, mulțumesc și eu! Noi, de-a lungul acestei săptămâni și nu numai, ne-am ocupat puțin de trendurile anului 2022. Am vorbit despre tunsori, am vorbit despre veriperii, culoarea anului, despre vestimentație, dar vrem să completăm tot acest spectru și cu informații despre tendințele în machiaj din anul 2022. Și, bineînțeles, având la îndemână mai multe numere de telefon, noi ne-am gândit că cel mai nimerit om care să ne povestească despre anul 2022 din perspectiva make-up-ului este nimeni altul decât super make-up artistul Mirela Vescan, care este alături de noi în această dimineață. Bună dimineața și bine ai revenit și la mulți ani! La mulți ani, bună dimineața și bine te-am regăsit, Georgia. Îmi face mereu plăcere să te văd, ești foarte frumoasă. Îți mulțumesc tare, tare mult. Mă gândeam acum la anii de experiență, să nu greșesc, peste 20 de ani de experiență în lumea machiajului. Peste 30. Peste 30. Vezi, bine că n-am zis, bine că am întrebat. Știam eu că e ceva rotund și mă gândesc că de-a lungul acestor ani ne-ai tot avut acest context. Începe un nou an, un nou trend, ne readaptăm cu make-up-ul. Acceptăm tendințele. Ne plac și le iubim. Cred că e și provocator din anumite perspective în fiecare an să urmărești trendurile, să schimbi. Este un ritm normal și trendurile încep să le analizez din vară, de când încep prezentările pentru următorul sezon, care urmează acum primăvară-vară. Ce anume dispare anul acesta în 2022? Multe. De exemplu, rețeta clasică pe care de 10 ani o cunoaștem sub numele de contouring este înlocuită cu un nou tip de fard de machiaj al obrajilor în nuanțe proaspete de roz, mergând până la fucsia, iar fardul se poziționează cumva în partea superioară a pomeților, spre tâmple, ușor pe frunte, în ideea că trebuie să împrospătăm foarte mult fizionomia, aducem ceva nou. Este o reinterpretare a unor linii din anii 80, însă acest tip de machiaj realizat cu produse moderne arată genial. Să știi că m-am dus cu gândul până la Maria Antoaneta și celebrul blush al franțuzoaicelor. Să fie chiar o întoarcere și mai în spate? Nu atât de în spate. Nu atât de în spate. Nu, că ar trebui să luăm în calcul și pudra și aplicațiile și avem alte tendințe. Dacă noi am abordat culoarea anului veriperii din perspectivă vestimentară, din perspectiva machiajului, cum o gestionăm? Veriperii este o culoare nouă pentru Autoritatea Mondială în materie de culoare, Pantone. Este o lavandă,
Este un violet, practic, asta înseamnă o combinație de roșu cu albastru. Ideea este că pentru tenul caucazian, fototip 3 al româncelor, este o nuanță genială. La fel și pentru stropul ăla de verde pe care noi îl avem în iris, potențează această nuanță și ajută foarte mult și nuanța tenului să fie radioasă, strălucitoare. Este o culoare foarte bună pentru noi, foarte frumoasă. Însă nu de aceea a apărut această culoare. Ea a fost creată pentru metavers, pentru meta-univers. Metavers e prescurtat. Metaversul este zona virtuală online în care oamenii trăiesc mai rău, mai nou, scuze, și mai rău, că e bine M-am totuși. M-am gândit că poate da. Să fie și asta în punct de vedere. Da. Este incitant să începi să creezi în metavers, să comunici și să trăiești în metavers. Este o nouă ordine. E foarte interesant, am tot auzit lucruri despre metavers, dar n-am avut până acum curiozitatea de a intra efectiv. E lângă noi. E lângă noi. Și tu, Colin, prin el, acum știi cum se numește. Dacă vorbim despre veriperii, există și contraindicații? Există persoane care poate n-ar trebui să utilizeze această culoare în make-up? Este o culoare superbă și nu trebuie să o folosești bloc. Da? Poți să pui un strop undeva și da, arată foarte bine. Mergând până la o pudră iluminatoare veriperie și arată foarte bine. Sau un colțul intern al pleoapei inferioare, pe arcadă, pe pleoapă, avem ce face cu ea. Glitterul foarte frumos, mai ales că acum noua generație de glitter este Eco-Bio, arată, și există surse naturale de a crea această nouă categorie de, sau nouă generație de fard, eu cred că toată lumea poate folosi veriperii și pentru machiaj și pentru vestimentație. Mă gândesc că de multe ori la începutul anului la trendul sprâncenelor, pentru că am asistat în ultimii 15-20 de ani la foarte multe schimbări. Anul acesta aduce ceva nou? Nu știu dacă aduce neapărat ceva nou, ci instaurează ceva ce exista deja, și anume laminarea sprâncenelor, ordonarea lor, printr-un proces care seamănă cu cel al permanentului pentru păr, doar că soluțiile sunt mai ușor de... sunt mai light, mai ușor de folosit. Cine are sprâncene pentru laminat, da, poate fi în trend cu această nouă linie sau cu această linie. Sprâncenele s-au deschis oricum la culoare față de anii anteriori și se mai poartă sprâncenele colorate, cumva aduse ca un tribut vestimentației și machiajului în general. Din perspectiva fondului de ten, avem și aici parte de surprize, pentru că eu, spre exemplu, când vin la emisiune, mă las în grijă a colegilor noastre de la make-up. Foarte bine. Mulțumesc! Am considerat că e cel mai ok pentru toată lumea și machiajul de televiziune pentru cei de acasă care nu știu diferă de cel pe care putem să-l purtăm pe stradă. Am foarte multă pudră, te nu e foarte încărcat. Când ies afară și mă machiez eu singurică, ce ar trebui să-i fac tenului ca să mă scriu în tendințe? În primul rând, trebuie să folosești un fond de ten. El nu este un rău necesar, este un necesar. Întotdeauna mi-a plăcut să spun că fondul de ten este o hăinuță a tenului. Pentru 2022, cea mai modernă textură ar fi cea hibrid, adică să nu ai doar un fond de ten și atât, ci un fond de ten cu o funcțiune. Să-ți alegi, să-ți identifici fondul de ten pentru tenul tău la modul că poate și trata ceva. Poate avea acei hialuronic sau alte serumuri sau alți complexi care echilibrează tenul. Deci, cumva, fondul de ten este mai mult o cremă pentru ten și o cremă pigmentată. Dar trebuie să fie fond de ten, nu BB cream, nu CC cream. Aici cred că m-am descurcat. Mi-am găsit un fond de ten... Pentru tine. Pentru mine, cumva dermatologic, vindecă, foarte hidratează, bine. Este super, super foarte ok. Bun. Mai adaug așa de multă pudră când vorbesc despre machiajul de zi, de ieșit din casă?
Iarăși, pudra nu este un rău necesar, este un necesar. Poți să faci un experiment, aplici fond de ten pe față și pe jumătate din față pui pudră și pe jumătate nu. Cu siguranță o să-ți placă mai mult partea cu pudră. Arată mai fresh, mai natural. O tendință simpatică pentru 2022 este aplicarea unui strat special de pudră înainte de aplicarea fundului de ten. Cu o pudră se masează, cu o pensulă specială se masează tenul, se creează deja o suprafață de rezistență și de aderență pentru fondul de ten și se merge mai departe cu machiajul. În prima parte a anului poate nu este atât de necesară etapa asta, dar o să vină vara, o să fie caniculă și atunci pentru un machiaj rezistent este un truc foarte bun. Ne achiziționăm noi palete de farduri în acest sezon verii, perii, sau spuneai la început că putem să facem combinații de roșu cu albastru. Ne iese și nouă acasă dacă avem roșu și albastru, deși... Bai, dacă ai un creion albastru și pui pe el un fard fucsia, sigur l-ai printr-o paletă, obții un violet genial. Se poartă culorile frumoase prezente, pentru că dacă purtăm mască, ce mai rămâne de văzut? Fix ochii, pleoapele. Și atunci au fost case mari de modă care au lansat în continuare culori frumoase pentru pleoape. Turcoaz, verde, oranj, fucsia, adică nuanțe pe care le vedem și veriperii. Dacă vorbim despre buze, cu toate că purtăm în continuare mască în această perioadă, ce să ne achiziționăm? Foarte mulți designeri sunt optimiști și au plusat pe luciul de buze, pe gloss. Cumva ei visează o față liberată de mască și dacă până acum s-au purtat rujurile din generația liquid matte, tendința principală pe anul ăsta este luciul pentru buze, pe care îl alegem în nuanțe, adică ca un sfat, îl alegem în nuanțe de fucsia, de grena, de roșu, și nu-l folosim în cantitate mare, dar buzele se pigmentează frumos și textura buzelor se îmbunătățește. Glossul sigilează buzele crăpate mai bine decât orice alt tratament. E un sfat foarte bun, mai ales pentru sezonul rece. Deci glossul este un tratament foarte bun. Cumva am intuit așa tendința aceasta, pentru că de prin octombrie, cred că atunci când ieșeam din casă, deja înlocuiam rujul definitiv cu un balsam de buze super strălucitor și ăla era. Ei, și dacă mergi prin magazine, ai să vezi că noile colecții vis-a-vis de rujuri sunt glosuri, sunt glosate. N-am mai avut, să mărturisesc, un glos, cred că din liceu. Uh-huh. Ei, e timpul să-ți iei unul. Să reîncerc. Mai păstrăm rujul roșu, spre exemplu? Sigur. Rujul roșu este frumos și este un produs care te transformă radical cu o investiție minimă. Asta cumva anunță o criză. Dar e frumos rujul roșu și nu există femeie pentru care să nu există o anumită nuanță de ruj roșu. Ne-a ajuns puțin în această dimineață să navigăm prin problematica rujului roșu, pentru că eu nu prea am înțeles. Am înțeles că roșul are și nuanță caldă și cu subton rece și cumva, nefiind specializată, mă cam pierd în detalii. Când tenul este alb, avem nevoie de un roșu cardinal, un roșu foc, un roșu clasic, frumos, pentru că în contrast cu tenul alb arată foarte bine și rujul și tenul. Pentru tenul roz, iau cele patru categorii principale, uh-huh, ca să nu ne întindem, că tocmai am aflat că Pantone a selectat 110 de nuanțe ale pielii. Pentru tenul roz, rujul roșu trebuie să fie un pic mai închis la culoare și arată foarte bine, iarăși, rujul și tenul. Pentru tenul bej, și este tenul nostru caucazian fototip 3, rujul trebuie cumva virat spre vermion, dar nu mult, adică să fie puțin mai cald și va arăta foarte frumos. Iar pentru un ten mai închis sau pentru perioada în care ne bronzăm și dorim un ruj roșu, iarăși ne ducem spre o zonă de roșu spre bordo.
Scăpăm în acest an de conturarea nasului. Spuneai că partea de contouring e cumva lăsată în fundal. Conturarea nasului nu este... noi includem în tendințe, pentru că nasul se conturează de acum 100 de ani, de când a apărut filmul, și n-are rost să intru acum în istoria machiajului, dar în machiajul profesional întotdeauna s-a conturat nasul, pentru că atunci când este multă lumină trebuie să vadă bine trăsăturile. A fost o tendință lansată pentru mase, pentru că cumva a coborât în stradă filmarea, clipul, postarea, instastoriul, și atunci dacă ai lumină și așa, ai nevoie de aceste corecții. Conturăm nasul în continuare, sigur. Aș vrea să sper că anul 2022 va aduce ceva mai multă relaxare, pentru că mă uitam aseară la o fostă colegă de liceu și am văzut foarte multe intervenții, nu doar din perspectiva make-up-ului, și mă uitam așa, există așa o tendință de a ne trage la indigo una pe cealaltă și avem așa un model, cap de afiș, buze mari, ochii perfect simetrici, sprâncenele minunate, tenul impecabil. Este un fenomen social la nivel global, acela de a te raporta la frumusețea altora. Și este foarte grav, pentru că duce la depresie. A ajuns să nu te mai placi, să nu te mai simți bine tu cu tine. Și da, s-a ajuns să faci toate aceste intervenții, iar multe dintre ele nu pot fi date înapoi. Înțeleg că dacă o corecție de nas, sau dacă de o corecție de nas depinde fericirea și bunăstarea, hai să zicem că merge. Dar s-a ajuns să-ți... modifici forma buzelor, a pomeților, a trăsăturilor în general, nu este și nu a fost o tendință lansată oficial, nu există asta, însă nici nu ai cum să controlezi. Ar trebui cumva să se pună accent pe identificarea propriei frumuseți. Și în România avem fete frumoase. Așa este, mă gândeam puțin la partea de buze și la faptul că mai trișam în trecut cu conturul de buze și mai depășeam puțin. O mai facem și anul acesta sau lăsăm naturalul să joace cartea? Facem, doar că trebuie să luăm în calcul analiza buzelor și trebuie să privim buzele din față și vedem partea pigmentată, vedem conturul de pigment și dacă privim un pic în semiprofil, vedem conturul de volum al buzelor. Și atunci, dacă fardăm buzele pe conturul de volum mergând uniform, obținem un volum superb, natural și extrem de estetic. Nu începem să modificăm agresiv și e bine să respectăm forma buzelor. Și surpriză, dacă se respectă etapele așa cum trebuie, orice femeie va descoperi că are o gură frumoasă. Spuneai la început că sprâncenele sunt ceva mai deschise în această perioadă. La ce ne raportăm? La nuanța tenului, la nuanța părului, în funcție de ce anume alegem culoarea sprâncenelor? Nuanța sprâncenelor trebuie să fie cât mai apropiată de nuanța părului, la nuanța de moment a părului. N-aș recomanda însă persoanelor care se vopsesc în negru, persoanele brunete, să-și facă sprâncenele negre, pentru că înăspresc foarte mult fizionomia. Și mie îmi place să spun că, uite, albă ca zăpada, cum era descrisă. Piele albă, buze roșii, păr negru, dar nu spune și că avea niște sprâncene de haiduc. Și atunci, hai să lăsăm sprâncenele în pace, să-și facă treaba, pentru că ele au rol de încadrare a ochilor, de protecție a lor, ne ajută și în limbajul non-verbal, însă să nu punem foarte mult accent pe ele, pentru că nu mai vedem nimic din restul feței. Dacă vrem să folosim totuși puțină culoare și nu îndrăznim totuși să vopsim sprâncenele, putem să abordăm zona genelor? Să vopsim genele? Nu neapărat, mă gândeam poate la un rimel colorat. Țin minte că am venit la un moment dat cu Kinga la o ședință foto și m-ai machiat tu și mi-ai aplicat un rimel mov. Mascara colorată este o tendință în acest an. Este cumva... o alternativă a unei
punere accent pe gene și să nu neapărat plusăm pe extensii de gene. S-a dovedit că extensiile de gene aplicate greșit, adică prea lungi, aici e problema, cumva se curbează ciudat și vin peste ochi. Ai văzut chestia asta? Adică umblă fetele cu o streașină, genele sunt uriașe și vin pe ochi și ce să vezi? Ele primesc niște dioptrii, pentru că ochiul este solicitat să vadă printre aceste gene. Nu sunt împotriva genelor, extensiilor de gene, însă trebuie aplicate astfel încât pleapa să fie programată biologic, să care cantitatea aceea de gene, deci n-aș trece de un 3D, acum sunt 1000 de D, adică pe aceeași geană se pun multe fire, și trebuie adaptate lungimea firelor în funcție de forma ochiului. E foarte interesant că ai ajuns așa spre final și la zona genelor, pentru că mi-a fost sincer teamă să-mi aplic gene false până în punctul acesta, în afară de cele aplicate ocazional în cadrul unui machiaj profesionist. Cele permanente mă sperie pe de-a întregul. Ei, n-ar trebui să te sperie dacă, repet, sunt aplicate așa cum trebuie. Avem profesioniști foarte buni în industria de frumusețe din România care știu să aplice genele exact așa cum trebuie, să arate ochii frumos și natural. Mirela, îți mulțumesc că ne-ai trecut pragul în această dimineață și ai venit cu toate veștile noi despre tendințele lui 2022. Te aștept să mai povestim, cine știe. La un moment dat lansasem noi așa o rubricuță despre cum să-ți machiezi tenul în funcție de cum ești tu, că ai ten acneic, ai ten gras și așa mai departe, și cred că cele care ne urmăresc acum sunt interesate să afle mai multe informații. Am să mai vin cu drag. Îți mulțumesc. Îți mulțumesc și eu. Noi, să știți că am ajuns la finalul emisiunii, dar mai avem un mic popas de făcut în platoul știrilor, acolo unde ne așteaptă colegul meu, Valentin Gheorghe. Bună dimineața, Valentin! Bun găsit, Georgia! Educația este din nou în cumpănă. Mii de școli s-ar putea închide săptămâna aceasta în urma noilor reguli de funcționare anunțate de minister. Mai multe detalii vom afla imediat în jurnal. Comisia Europeană vrea ca rețelele de socializare să se implice în reducerea abuzurilor sexuale online. Ce spun comisarii europeni, dar și ce părere au experții în IT, aflăm în câteva momente și nu pot să nu menționez faptul că astăzi este Ziua Internațională a Cuvântului Mulțumesc. Așadar, mulțumesc, Georgia, pentru că zilnic mă lași să anunț știrile în matinalul tău. Și eu îți mulțumesc de asemenea, Valentin, că ești o prezență caldă și fresh pe care o întâmpinăm cu drag aici la Metropola TV. Este a doua zi a lui Valentin și vă recomand să rămâneți alături de noi, pentru că la ora 12 vă reîntâlniți cu el pentru a afla ultimele vești. Noi ne luăm la revedere în acest moment și aș vrea de asemenea să mulțumesc Cactus The Brand pentru ținuta de astăzi. Să vă mulțumesc vouă că ne sunteți alături, uite așa, inspirată de colegul meu Valentin. Și să ne revedem mâine dimineață cu bine de la nou fix, exact așa cum v-am obișnuit. Să aveți o zi rodnică, frumoasă și să vă reîntoarceți către voi, de ce nu, în această perioadă. Să nu lăsați luna ianuarie și acest început cu multă muncă să vă facă să clacați, pentru că ați auzit ce au zis astrele în această dimineață. Nu strică ceva odihnă. Pupici tuturor!